Astăzi vom reacționa la Skibidi 70 partea a treia și vă voi arăta toate secretele din acest episod. Înainte să începem, băieți și fete, vreau să vă spun un lucru. Știu că acest episod a fost postat acum 8 zile, însă am așteptat până acum ca să fac reacția dintr-un singur motiv. Știți că de fiecare dată când apare un nou episod din Skibidi toate, eu reacționez la ele și după reacționez la secrete și easter egg-uri din episodul acesta. Ei bine, de fiecare dată sau de aproape fiecare dată când am făcut chestia asta, după câteva zile după ce s-a lansat episodul, apăreau alte secrete pe care eu pur și simplu nu le-am văzut sau oamenii la care am reacționat, care analizează videoclipul, nu le-au văzut și mi se părea foarte, foarte nașpa, așa că de data aceasta vom reacționa la episod și după vă voi arăta toate secretele din el. Hai să vedem care-i treaba. Este și un episod destul de lung, vă spun sincer că eu nu m-am uitat deloc la episodul ăsta, am auzit că o să moară omul de știință. Nu știu dacă este adevărat sau nu, o să văd care-i treaba, let's go. Let's go, deci eu nu m-am uitat deloc la episodul ăsta, vă spun încă de pe acum. Știm de aici, din episodul trecut, unde au rămas băieții ăștia. Haideți să mergem, man. Și sunt foarte curios de... ok, partea asta este și din episodul trecut. Sunt foarte curios de secrete, man. Și de explicații. Hopa! Let's go. Mamă, 6 minute. Cred că este unul dintre cele mai... Oh, nu. Bă, stați puțin. Ăla de ce nu-l vede? Oh, e invizibil! Voiam să cred că este unul dintre cele mai lungi episoade. Bă, sunt invizibile? What? Ia uite-l pe ăla acolo. Ăla îi face invizibil, man. Oh my god, ok. Ce se întâmplă? Oh! Uite agentul! Vorbea cu... Oh my god, vorbea cu omul de știință! Bă, băi, și vede ce înseamnă chestia asta? Înseamnă că agentul e mână în mână cu omul de știință sau ce înseamnă? Oh, no. No. Bă, cred că asta înseamnă, nu? Ce face? Oh, no. Bro, ce s-a... Oh my god, man. Băi, e prea puternic ăla. Închide ușa. Nu lăsa să fugă, man. Dar uitați-vă ce mic e aici. Ia uite și se teleportează. Nu lăsa, bro, să fugă. Hai să ne batem. Ok. Nu cred că este o idee bună nici să te bați cu el. Adică se vede clar că e mai șmecher. No. Păi și la ce face? Băi, speakerman. Asasină. Aia zic. No. Nice. No. Bă. Nu. Bă, l-au omorât pe ăla sau? A, nu l-au omorât, uite că mai poate. Bă, nu-mi spune. No. Oh my god, i-au omorât pe amândoi? No, ăla-i... Oh my god, bro. L-au omorât pe asasin. Au venit degeaba până aici, bro. Let's go. Let's go. Hai să te faci... No. Haide, mă, hai, omorâți-l. Nice. Bă, distrugeți-l pe ăsta, ești nebun? Distrugeți-l pe nesimțitul ăsta. Unde s-a dus, bro? Mergeți după el, bro. Mergeți după el. Oh, no. Oh, no. Bă. Faceți, bă, ceva, vă rog. Faceți, bă, ceva. Ia uite, au venit și fetele. Mamă, să nu le moare și pe ele, să nu moare și fetele, bro. Uite, vine și ăsta cu arma asta. Nu, mamă, l-a distrus. Ba nu l-a distrus, bravo. Oh my god, să nu moare și fetele, bro. Ce s-a întâmplat? De ce a luat-o asta? Fetele l-au omorât? Let's go! Asta s-a întâmplat, nu? Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ele l-au omorât, nu? Oh, nu, bă, dar asta nu moare. Bă, mă enervează deja. Mor-mă odată. Ia zi, băi, șmechere, ce faci acum? Ia zi, băi, Skibidi bomb. Morți! Haideți, mă, frate, jos! Jos, mă, fraiere, jos! Ia, vedeți, mă, bă, l-au distrus.
Bă, l-au distrus, bro, let's go! Rip omul de știință, man. Doar datorită fetelor, un Gigi pentru fete în comentarii, băi și fete. Mamă, ok, cred că băiatul ăsta s-a dus prea departe. Cred că speakerman-ul s-a dus cam prea departe. Adică, băi. Nu cred că e necesar. Nu cred că era mort deja de prima dată. În fine. Let's go. L-au omorât pe omul de știință. Asta înseamnă că aici se termină totul, fraților. Nu cred că se termină aici episodul, nu? Pentru că știu că la final o să vorbească de Fuc, ce ziceam. Hai să vedem. Let's go. Nu, băi și fete, nu. Asta o să-și revină sau nu? Nu, bro. Bă, asta a murit ca un erou. La fel ca și toți ceilalți care au murit aici. Asta e atât de nașpa, bro. Holy shit. Uite-l pe ăla. Ăla e o fantomă, man. Ăștia sunt fantome? Ăștia sunt toți ăștia care au murit aici sau că nu înțeleg ce se întâmplă mai exact? Uite pe ăștia verzi. Uite, bă, deci nu înțeleg ce se întâmplă. Lasă că o să vedem la episodul cu explicația. Ce faci, băi? Well done. Mulțumită ție, omul de știință e mort. However, hopa, vine o amenințare mai mare. Astro Toilets. Ia uite-vă, băi și fete, ăștia care sunt îmbrăcați în verde sunt cu ăsta. Nu mai este nicio dovadă lăsată. Doar o singură chestie. Tu. Și că această bătălie tu nu ai supraviețuit-o, nu înțeleg. Îl omoară și pe ăsta? Oh my god, a murit și el. Oh my god, băi, și uite, l-au murit și pe cameramanul ăsta, gen, n-a vrut să lasă nicio dovadă, gen, de ceea ce s-a văzut aici? A murit și el, bro. Holy shit. Camera offline. Bă, sunt foarte curios ce au însemnat toate chestiile astea. Ok, băi și fete, ne aflăm pe canalul lui Dottobaio și o să ne uităm la explicația episodului. Hai să vedem. Bun, și aici ne spune care e treaba. Bă, frate, fiți atenți. Hai să mergem la părțile interesante, să nu ne uităm la tot, că nu are sens. Uite, aici vreau să știu de ce asta nu i-a văzut. And as soon as the door opens, we see the same inscription in the right corner. Ia uite. Transmission error and recording error and apare aia în dreapta. But another toilet came out of this door. But it turns out that this toilet does not see the agents. And also the same inscription is still on top. And already here we can notice that the plunger cameraman has become invisible. Bun, și aici și-au devenit invizibil, știm asta. And also the speakerman has also become invisible. Și ăsta la fel. In this frame we can notice the lucky guy. And lucky how guy. many times have I said that he is alive and he is only pretending? Since in the previous episode he received only a scratch and I was sure that he would survive. And I also mentioned that he moves around the laboratory as if he was already here. And it turns out that he was here before, and we also see that he has a bright green light under the camera. Ok, ea zice că norocosul, băiatul ăsta, cameramanul norocos, era aici de mult, gen. Lucru care, cred că e adevărat, bro, că ați văzut că The Fuck știa care-i treaba cu laboratorul. Himself who saved the agent so that they could get to the Skibidi scientist. And then we see how this cameraman became also invisible. And now it became clear to me how in part 4 of episode 67 he got into this laboratory, although we did not see how he entered there. But perhaps it was with the help of his invisibility that he got there unnoticed. Da, asta a intrat aici cu invizibilitate. N-a fost văzut la început. Has not yet disappeared, and even now we can hear how Dafuk Boom talking to the Skibidi scientist. Uite, și acum l-auzim pe The Fuck Boom, It was silly, cum vorbește cu ăla. My little pal will kill you. Opa! Deci se pare că The Fuck nu era cu aia. Voiau să-l omoare pe Skibidi Scientist. Ia uite, și-a venit ăsta. Goodbye, îi zice. And we see that the door began to close. But with the help of the remote control, the agents opened it again. Cu telecomanda s-a deschis. And then we see a very strange scene for us as Dafuk communicates with the Skibidi scientist. And it seems to me that the scientist himself used to work with Dafuk in this laboratory. But then they had disagreements and the scientist made himself a toilet and Dafuk tried to fight this infection. Ok, bun, deci
Fata asta zice că probabil acum arată totul, că parcă e totul prea pus acolo. Probabil ăștia au lucrat înainte. Au lucrat înainte The Fug Boom, agentul și Skibidi Scientist-ul, însă după... Na, ăsta s-a făcut o toaletă Skibidi, poate înainte nu era Skibidi, poate aveau anumite prostii de-astea, anumite neînțelegeri și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Ia vedeți. And after Defuk's words, we again see a green light on the camera, and the inscription on top disappears. And then the scientist turned to the agents and began to laugh because he thought that he could easily kill the agents. Asta arăt că credea că poate să-i omoare ușor. Uite că vine Skibidi Toilet. Let's go. Și aici începe bătălia. Ia vedeți. But the plunger man also turned it off. But another laser managed to shoot and wounded the plunger man. But then he also turned it off and Dar vedeți, băi și fete, că ăsta, gen, acum mi-am dat seama, el nu a supraviețuit pentru că tot a fost rănit, adică pe parcursul scenelor el tot e rănit. Already trying to escape. But the remote control of Mr. Boom is stronger than that of the scientist. And now we see that the scientist is already angry and presses again on his buttons. Uite, asta deja e nervos. Wanted to escape using a teleport and even said goodbye to the agents. But the plunger cameraman turned off this ability. Nu putea să plece, băi și fete. I-a zis, bă, vin aici. Since it turns out that this ability can be turned off or absorbed. And I didn't even think that this ability had such weaknesses. And I always thought that teleport was too cheating ability. Ok, ea întotdeauna a crezut că e prea șmecher să poți să te teleportezi în universul Skibidi, dar se pare că poate să fie dezactivată asta. And the plunger man challenges the scientist to a fight, and the scientist takes out his huge gun and the Mamă, bă, dar asta întotdeauna trebuie să fie mai șmecher. Uite, și le rănește. Îl rănește. But because he's too relaxed, he gets a spear in the head from Speakerman, and the Speakerman went into close combat. Ia uite, but the scientist was able to catch him, and Plungerman went to help. S-au băgat ăștia pe ei. The scientist threw him away and then tore the Speakerman into two Ia parts. uite, și aici la omorât, băi, și fete, aici m-am panicat eu. And I was very surprised that this is how the Speakerman would die. Așa o să moară Speakerman. In fact, he has not died yet, and we see how two brothers are already hitting the scientist's face together. Aici n-a murit încă. But the scientist was able to fight them off and fired from his cannon at the plunger man, and then he destroyed the speaker man. Și aici l-a omorât pe Speakerman. Asta a fost o parte foarte tristă. The Dark Assassin was one of my favorite characters, although it will last for a while, but we already know what will happen in the end. In any case, we will talk about that later, and now we see that the scientist was able to take the remote control. Asta acum se teleportează. Și a luat, cum îi spune, fraților, telecomanda de la asta ca să nu mai poată să-l atace. Ia uite, și-au venit ăștia. Reinforcements of agents broke through the door, and we see the new ability of TV Man. How TV Man was able to absorb this black smoke. And because of this, the scientist uite, noua abilitate a lui TV Man să absorbe chestia asta. Gazul ăsta negru. E ce a zis? O să te demolez. I will demolish you. Ia uite, acolo este un model de navă spațială. But we probably won't see it anymore since the scientist has big problems. And the scientist fired his laser. But TV Man, with the help of a sound wave and light, threw the scientist away. And then the cameraman attacked him. But the scientist was able to open the door under his feet and jumped in. Ia uite, și ăsta s-a dus jos. TV Man said, "Stand back now." TV Man a zis, dați-vă înapoi. Și acum a venit TV Man-ul mare. Stand back now, eu zic, dați-vă înapoi. Și acum a venit TV Man-ul mare. TV Man-ul, Skibidi Scientist-ul mare. I said many times that the scientist has another and stronger body. But in fact, this body is asta își schimbă corpurile așa, frăților. And from the weapon, we see only 4 large lasers and 2 small guns on the sides. But the agent somehow closed the door, and it seems strange to me. Because to open this door, you need the same remote control as the plunger cameraman has. But where do the other agents get the remote control? Ok, aici îi se pare foarte ciudat că agenții aia au închis ușa, lucru foarte ciudat pentru că trebuie să ai telecomanda aia. Au avut telecomanda? Or perhaps TV Man had this remote control, since he was the first to enter the room. In fact, I really suspect the TV race since we have already seen that their books were on the space. And perhaps they themselves were on the space before. Și că poate TV-menii erau aici în această bază de mult timp. Ea suspectează rasa asta de TV-meni, cine știe. Poate ea sunt trădătorii. But I will always suspect them because it seems to me that they have their own goal. Anyways, the scientist decided to destroy these doors and just look at how powerful these lasers are. And what high-quality graphics. Boom tried very hard on this episode.
And these lasers destroyed this door in a second. Au distrus But totul reinforcements came laserele. from behind. Au And all venit the women fetele. immediately flew to attack the scientist's head. And at this time, Rambo distracted the Și bine a venit scientist, și and the Rambo scientist ăsta. immediately felt the damage and turned around and began shooting everywhere with his powerful lasers. And at that moment, we can see a bright hole behind his toilet. The frame is very blurry, but it seems to me that this is some kind of generator. Or it was Ia vedeți, băi, și vede acolo în spatele lui, are un there that generator. the Skibidi scientist was hiding, and the women headed exactly there. And the scientist continued to destroy his base and wanted to kill Rambo. And Rambo fell to the ground, and I thought that he was killed. Uite, credea că a murit But he was Rambo, alive. dar And era the în scientist viață. began to laugh. Asta And iar I- a râs, bă, ăsta tot he wanted to totdeauna kill râde him. și But his acum lasers went îl out and he omoară began to scream femeile. and rush from side to side. Ia And this vedeți. body was destroyed from inside as the women climbed inside this robot and began to attack the real scientist. And we see how the scientist flies out and unhooks the head of the TV woman from Ia his face. vedeți. And at this time, other women attacked the scientist on the head. Ia But he was vedeți. able to throw them off. Dar asta tot în viață e, băi, And when băi, the women altceva. landed, we see the face of the TV woman from the leaked frame. And we also see that the speaker woman forgot her katana in the head of a scientist. But Uite, și speaker woman și-a uitat katana în capul lui. Asta a plecat și acum gata. Since the most important moment has arrived. When the scientist tried to escape outside, our titans were already waiting for him. And the cameraman grabbed the poor scientist and fried him for the speaker man. Asta a început And at bine, this l-a moment, we prăjit, can hear from the l-a scientist făcut that pui he is asking crispy. for mercy. Pui crispy, frățioară, asta Although he meriți. spoke his own language, Na, și but I'm după sure that he asked for s-a întâmplat mercy. ce s-a întâmplat, băi, și Since fete, in ia episode uitați-vă. 70, he didn't have a broken screen. Threw Ia the uite. scientist to the ground. Și and aici then the plunger omul de cameraman știință mort. and took off his lens, and we Și see acum, that băi, the și fete, sunt curios de large partea TV asta. man's screen is broken, but he said that it was only a scratch. Just a scratch. Doar o zgârietură. And it's very funny that TV man said that it was only a scratch. And this means that changing the screen is not difficult. And I'm happy for him because he helped the agents a lot. And then we see a heartbreaking Oh, moment și aici un moment foarte as the nașpa. plunger cameraman crawled to the speaker man with the last of his strength and took him by the hand. And this is such a heartbreaking moment that I have no words, although I guessed about his death. But when I realized that he really died, I felt very bad because Și că ea știa că o să moară din celelalte episoade, că erau dovezi, dar când s-a întâmplat he is my asta, favorite s-a character. simțit foarte And prost. he did not give up until the very end, and we will never forget him. And the most important thing is that plunger cameraman forgave him for sacrificing the twins. And now Speakerman died without regretting anything. Press F to pay respect. Press And F. we also Fă see în that even the comentarii. TV woman cried, and we see such emoticon for the first time. But suddenly the transmission error Uite, și aici, băi, și fete, se întâmplă ceva ciudat. and recording error Transmisia. message appeared again. And Îl we vede see a iară pe cameraman ăla. in a red shirt who was watching all this, and he became invisible. And then we see two cameramen shaking hands, and then we Ia see a uite și green pe light ăștia. and the secret agent himself. And he sits at the table, and next to him are the heads of cameraman, speakerman, and TV man. Ah, ia uitați-vă aici, băi, și fete, are capetele astea, nici nu le-am observat. Wow, ce tare. And it seems to me that it was he who created all the races of agents. And then he says, "Well done, thanks to you that scientist cooked." However, a bigger threat is coming, and we see the face of the Astro Toilet. Bun, și aici ne zice că vine o nouă amenințare, Astro Toilets. That's why some things are to remain secret, and there is no evidence left except one thing. And the Plunger Man will not survive this battle. And then we see how sparks begin to come from Plungerman. Asta e Plungerman și aici moare Plungerman. And Camera Woman wants to help him. But Cameramanul vrea să-l ajute. Woman stopped her. And Plunger Cameraman showed with his last strength, thumbs up to Cameraman Titan. And we see that the Cameraman Titan did not understand what was happening and tried to take a closer look. Cameraman Titan nu înțelegea ce And se at the top întâmplă. we see the inscription critical damage. And the life Critical in our damage. hero fades away. Și aici s-a terminat, gen, bă, l-a vrut să scape de dovezi, de ce? This is where the episode ends. Aici s-a terminat and I actually episodul. have tears in my eyes after all this. Two of the best agents died, and I don't even know what to Doi say. dintre cei mai buni agenți au murit, da, a murit și omul de știință, deci e I guess bine. that one of them would die and also assumed that even two could die. And so it all happened. And this is the most tragic episode of all time. Cel mai tragic episod. And the Skibidi toilet will no longer be the same for us. But in any case, life goes on and the series continues, and be sure to press the like button in honor of these heroes. But let's talk about Dafuk Boom and these cameramen. Hai să despre Dafuk And Boom. these are the same cameramen that we saw in the elevator in part 2 of episode 70. Așa sunt aceiași cameramen din I'll lift. tell you even more. These are the same twins cameramen that Michael Jackson was Uite, supposed to ăștia kill. pe care au omorât But Michael in fact, Jackson sunt he aceiași. didn't kill them, and they became invisible. And they deliberately stayed behind to fake their death. And the cameraman in the red shirt also did it. Nici And ăsta this n-a plan murit. was made by a secret agent who thought absolutely everything. Și acest plan a fost făcut de Dafuk And he Boom. also killed the plunger cameraman because he knew too much. Și ăsta l-a omorât pe Plunger cameraman pentru că știa prea multe.
Voi credeți, băieți și fete, că gen ăsta nu vrea să apară? Adică Plunger cameramenul tot l-a mai văzut pe agent. Credeți că agentul nu vrea să apară deloc și de-aia l-a omorât? Pentru că l-a omorât practic că știa prea multe. But you know what? As always, I will make another video about a secret agent and also about these cameramen. Cei că și o să mai fac un videoclip despre acest agent. Bă, băieți și fete, voi ce credeți? Ce credeți despre băiatul ăsta, man? Eu cred că agentul ăsta nu e de partea cameramenilor și astea, gen. De ce l-a omorât pe ăla dacă e de partea cameramenilor? Eu cred că el doar vrea să se dea, gen, sau vrea să-i folosească. Nu vrea ca cameramenii, TV-menii și speaker-menii pe care ci că el i-a creat, uitați-vă aici capetele lor, nu vrea să-i omoare pe ăștia, dar vrea să se folosească de ei, ca să facă ceva, gen. Ca să se bată gen cu Astro Toilet și după să-i omoare și pe ei, habar n-am, scrieți voi la comentarii, asta este teoria mea. Teoria mea este că el i-a creat pe ăștia, nu le vrea binele, dar nici rău, vrea să se folosească de ei. Și ăsta, Plunger cameraman, și-a cam dat seama că, băi, asta e puțin. Tu acum mi-ai omorât toți prietenii și acum ce faci, gen? Cum mi-ai omorât tu mie toți prietenii? Acum vin după tine. Că tu erai în spatele la toate chestia astea, tu ai plănuit totul. De ce n-ai putut să-mi salvezi prietenii, nu? Că puteai să-mi salvezi dacă voiai, știi? Și gen ăsta, ca să evite un conflict, l-a omorât pe Plunger cameraman. Asta este teoria mea. Scrieți și voi la comentarii ce teorie aveți voi.